ca o piesă de teatru. Așa ne este viața. Nu interesează cât de mult ține, ci cât de frumoasă este. Așa ne-a lăsat spus Seneca. Deci, programul zilei de azi, duminică 29 noiembrie. Ca de obicei, începem cu o piesă pentru copii, la 11:30. Pinocchio, regia Alinei Hiristea, Teatrul Alexandru Davila din Pitești. Spectacol pentru copii în care Geppetto face o jonglerie cu o bucată de lemn și lemnul prinde viață și începe spectacolul. La ora 15 avem Coaste din viața lui Adam, regia Octavian Strunilă, Teatrul Mephisto din București. Judecata de apoi într-o cheie, cum să vă spun eu, comică. Apoi la ora 17 avem Olé, o producție venită din Franța, pe relația regizorului nostru din teatru, Radu Dinulescu, și mulțumim pentru asta, La Cric, Teatrul La Cric. Olé oferă o călătorie a unui clown în ritmuri de flamenco. La ora 19 avem o piesă eveniment, Nunta însângerată a lui Andrei Măger. Teatrul Național Marin Sorescu din Craiova. Nunta însângerată este o poveste a unei iubiri imposibile, reeditând la sute de ani distanță istoria neîmplinitei iubiri dintre Romeo și Julieta. La ora 21:30 avem Dureri fantomă, în regia lui Bogdan Budeș, Teatrul de Artă București. Acțiunea acestei piese se petrece într-un depou de tramvaie în care planează constant lipsa sensibilității umane. Piesa nu este lipsită de umor. O piesă care trebuie urmărită pentru că George Constantinescu face un rol extraordinar. Deci, toate acestea, duminică 29 noiembrie. Vizionare plăcută!